Salutare gașcă și bine ai venit în Galeria de Cartier. De când am lansat Galeria de Cartier, cele mai răutăcioase comentarii sunt legate de abdomenul meu aproape plat. Mă trimiteți la sală, mă trimiteți la not, la alergat, dar acum sincer, după toate cele ce se întâmplă în sările de forță, cine mai vrea să se ducă acolo? Trebuie să ai corzile vocale special antrenate ca să poți să ții discursuri sau dialoguri pe care noi, oamenii de rând, inițial nu prea le înțelegem. Și bineînțeles trebuie să fii dispus zilnic să porți colanți sau să umbli în colanți. Mie îmi place să umblu în colanți, dar nu-mi place să port colanți. Eu aș da o lege ca fiecare sală de forță să fie amplasată pe acoperișul unui spital. De ce? Fraților, prea multe accidente se întâmplă într-o sală de forță. Dacă te-ai dus cumva la sală cu gândul să agăți femei, țeapă. Femeile nu se duc la sală. Femeile se duc la pilates. Adică nu se crăcesc acasă, se crăcesc undeva cu un instructor. Când vreodată ai auzit vreo femeie spunând: "Hai, dragă, eu pe al meu l-am întâlnit la sala de forță, fată și puțeaua Adidas și a porc și am zis, mamă, super, deci al meu." Chestia asta nu o să se întâmple decât în visele noastre. În concluzie, nu agăți la sala de forță. Instructorul agață la sala de forță. Tu agăți în club. N-am să înțeleg niciodată pentru ce femeile se duc numai câte minim 2 la toaletă. Frate, așa jet puternic să aveți, încât să fie nevoie de cealaltă să vă țină de umeri ca nu cumva să decolați, eu nu cred că asta e problema. Pentru că dacă ar fi fost așa, s-ar fi inventat un vas de WC cu centură de siguranță special pentru femeile cu jet forțos. Ca să mă exprim în termeni de cartier, da? Stați în cluburi, vă pândiți una pe alta, poate una din voi vrea să se ducă la toaletă să-și pudreze nasul. Ba, mare chestia asta cu pudratura. Chiar vă pudrați nasul? Nu cred. Cea mai tare explicație sau, mă rog, scuză a unei fete a fost că ea se duce la toaletă însoțită de cineva, o altă femeie, bineînțeles că noi bărbații n-avem ce să căutăm acolo unde sunt desenate fuste pe uși, da? Deși ar fi fost interesant să ne... Nu, revenim la subiect. Deci cea mai tare scuză a fost că mergeți câte 2 ca una dintre voi să țină ușa în caz că vreun bărbat vrea să intre peste cealaltă să o violeze. Pe bune? V-ați imaginat vreodată ce moacă aveți când vă scremeți? Numai viol nu străgați. Iarăși n-am să înțeleg niciodată femeile care folosesc tone de farduri pentru a ieși în club. Frate, în club e fum, e mizerie, e întuneric, e gălăgie, transpiri. Ok, te duci și îți pudrezi nasul, dar n-ai cum să mai repari tencuiala aia căzută, că dați cu straturi cât degetul. Că vorba aia, te duci tu să agăți în club o fată cu carte sau, mă rog, cu talent la gletuit și ajungi de dimineață că ai făcut prostia și te trezești lângă o femeie cu 2 fețe la propriu. Adică fața aia lângă care te trezești și aproape faci infart și fața aia imprimată pe pernă pe care nu mai poți scoate nici cu mama lui Axion sau eu știu cu ce spentu. Nu zic neapărat acum că toate femeile au nevoie de farduri exagerat, pentru că unele dintre voi sunteți chiar drăguțe, frumușele, când bem noi beri. Silviu Mihăilescu, îmi pare rău dacă ți-am provocat probleme la serviciu, sper că n-au crezut oamenii că ai făcut un atac de panică. Oricum eu, dacă aș fi fost șeful tău, te-aș fi dat afară. Nu, glumesc. Ai câștigat orașul fantomelor, pentru că tot a fost vorba de fantome în episodul 3. Nu fantome, stai așa că Alina Marinescu nu-i fantom, ea chiar există. Dacă vrei să primești premiul oferit de mine, dă-mi un like, dă-mi un dislike, fetele. La dislike-uri vă aștept cu coadă mare astăzi. Sper că nu și săptămâna viitoare. Dați un coment aici pe dați un coment aici pe pagina de YouTube sau abonați-vă, ăsta e cel mai important lucru și comentariul cel mai interesant o să fie premiat. Premiat
și răs premiat. Avem dovezi clare că dăm premii.